Salutare, prieteni! Eu sunt Răzvan și aici este o casă cu acvarii. Numai un pic, ai ceva pe frunte. Much better. Avem niște... Un pic. Hello! Hello! Nu. Au depus niște pești, niște ancistruși și fiind niște părinți nu foarte responsabili și-au părăsit icrele și în momentul ăsta avem o grămadă de icre orfane prin acvariu și trebuie să fac ceva cu ele pentru că nu aș vrea să se irosească. Primul batch de icre este aici. Masculul stă de pândă, dar nu stă în tunelul lui și sunt puțin cam expuse. O să le scot de aici. A doua grămăjoară de icre se află în camera de vivipari, în bazinul cu Guppy Blue Moscow, aici. Iar părinții le-au abandonat complet. Sunt ancistruși ăștia, albino. Bun. Acum hai să încerc să fac ceva cu ele, să le salvez, sper să reușesc. Ce m-am gândit este, again, sticla asta delicioasă. Am văzut la niște crescători, foloseau niște tuburi transparente cu o plasă foarte fină la bază și o piatră de aer sus și icre de ciclide, de exemplu, se barbotau în chestia asta. Un fel de reactor de icre or something. Cred că ar putea să meargă și cu icrele de ancistru și vreau să încerc chestia asta. M-am gândit acum jumătate de oră la soluția asta. N-am încercat până acum la icrele de ancistru și n-am încercat că veni vorba la nimic chestia asta, doar am văzut-o undeva. Și mă gândesc că o sticlă de Schweppes, îi tai fundul, să pună o plasă fină, un ciorap de damă, ceva, o piatră de aer băgată facilea și el va împinge apa în sus, apa intră pe jos, icrele ar trebui să aibă un flow relativ lent din cauza diametrului sticlei și să le las așa să văd dacă eclozează. Let's do it! Și acum trebuie să tai sticla. Mai e o problemă. Sticla asta e destul de mare. Și dacă o bag într-un acvariu, trebuie să fie un acvariu relativ înalt. O tai mai mică puțin. Cam cât. Până aici. Da. O tai pe aici. Ok. Icrele să stea aici, el aici, cred că e mai bine așa. Și acum o să-i dau foc. Pentru că muchea asta foarte subțirica ei, în momentul în care el e expusă la flacără, se strânge un pic. Să zicem ceva de genul ăsta. Și acum s-a curbat. Ce mă interesează? S-a rigidizat. Baza a devenit rigidă. Eu vreau să pun un ciorap de damă și să-i pun un elastic, de exemplu. Și ajută foarte mult să fie baza mai rigidă. This should be the reactor.
Am găsit câteva lucrușoare, o piatră de aer, un teu cu robineți, o bucățică de furtună și ciorap de damă, care este Dorlastan. Unde ești? Fantastic elastic. Nu? Și acum. Și acum o să... Habar n-am cât îmi trebuie. Dar ideea e că obținem un material destul de finuțache. O să tai partea cu călcâiul, I guess. O să tai ceva din el și vedem ce este. O să-i dau like this. Și acum we have this going on. Pe sticlă prea mult. Prea mult. Nu dau partea asta că e prea groasă. Cam așa. Să vedem dacă ține un elastic. Aici am niște elastice de bani și cum nu mai am atât de mulți bani, au rămas foarte multe elastice just laying around. Și ăsta trebuie să-mi ține mie ciorapul pe poziție, cred. Maybe. Maybe nu. Să-i mai așez un picuțuț. Da. De ce nu? Încă un pic. Am băgat 3 bucăți și vreau să le pun un pic distanțate, să nu stea chiar unul lângă altul, ca să țină în diverse puncte. Ia cât. Așa ceva. Și acum, vreau să încerc să bag icrele pe sus, cred. It's a match! Intră și piatra. Și pe urmă trebuie să mă gândesc cum agăț chestia asta într-un acvariu. Good news! Se duce la fund. Nu plutește. S-a dus de tot la fund. Deci chestia asta, dacă putem să facem, dacă are o mică mișcare, facem un stropitor. Uite așa apar marile invenții. Trebuie ca o pompă. Ok. Icrele vor sta acolo, piatră de aer. Mai e o chestie, aș vrea să nu-mi intre melci înăuntru. Dar merg pe încredere, nu sunt ei așa bandiți. Și ca să o agăț, nimic mai simplu. Imediat. Niște sârmă rigide de cupru. Dar are cămașă și partea cu cupru nu va intra în acvariu. O să-mi tai o bucată. Cred că atât. Hai să vedem ce este. Bun. Deci, chestia asta, oricum eu aș vrea să stea undeva destul de aproape de suprafața apei. Am trecut-o o dată peste cât, răsucită de câteva ori și a ieșit așa ceva, iar bucățelele astea îndoite în sus se probă. Dar lăsate distanțat una de cealaltă și da. Mergi.
Așa va sta. Ok. O duc să montez exact unde vreau să stea. O să caut un acvariu cu temperatură mai mare, de gen 26 de grade, 27. Și să băgăm icrele. Am scos icrele de ancistruș din acvarii. Se vede ceva diferență de mărime între ele, nu știu exact care e faza. Adică cele mai mari sunt de la ancistru și albino, iar celelalte sunt de la cei clasici, să zicem. Și... caviar. Cum o fi o salată cu icre de ancistrus? Hai să facem pești din astea. Și acum hai la sticlă. Aici am băgat drăcia. Până la urmă am băgat o sărmă un pic mai lungă aici sus, pentru că vreau să stea un pic mai în apă. Piatra de aer băgată pe gură. Aerul împinge apă ușor în sus, apa intră prin ciorapul de damă și icrele ar trebui să fie foarte bine oxigenate acolo. Să încerc să le bag în sticlă. Și gata. Icrele au aterizat frumos. Și acum le las în pace. Să sperăm că iese ceva. Vă țin la curent. Se întâmplă ceva ciudat. Sper să pot prinde pe video. Prea mult zoom. Ideea e că în acvariul ăsta sunt deja ancistruși, iar astea nu sunt icrele lor. Și am văzut că tot atacă sticla. Tot încearcă să intre înăuntru. Să încerc să mă apropii ușor, ușor, să nu se sperie. Ok. E un măscul mare acolo, care cred că încearcă să ajungă la icre. Nu știu dacă poate să le afecteze prin plasa aia, dar cu siguranță îmi trag de ea. Cred că își dau seama că nu sunt icrele lor și vor să le mănânce. Yeah. O să prins că e prinsă cu elastic. Acum încearcă să dea elasticul jos. Trebuie să mai încerc niște variante. Pentru că ancistrușii din acel acvariu încearcă să ajungă la icre, trebuie să fac ceva să îi împiedic, pentru că dacă insistă suficient de mult, poate să dea ciorapul acela de damă jos. Sau, nu știu, pot să rupă, poate ciorapul de damă, n-am idee. Și aici mai intervine o sticlă de Schweppes. Și m-am gândit așa. Pentru că de la cealaltă am tăiat fundul mult prea mic. O să facem așa. La sticla cealaltă i-am încălzit-o cu o brichetă. Ea s-a strâns un pic. Acum vreau să mai adaug cam de aici. Vreau să mai adaug fundul sticlei peste gâtul acela de sticlă în care eu am icrele, cu ideea să protejez icrele de contactul cu acei pești vicious. Mai ținem un sifonator cu ocazia asta. Chestia asta vreau să o pun ca și capac în partea de jos. Că acum trebuie să fac să treacă apa prin ea cumva. Imediat. Iar în sensul ăsta obor mașina. Ok? Și un burghiu, cel mai mic din setul ăsta de la Lidl, este de 3. Ar trebui să fie ok. Dacă e de 3.
Să dăm niște găuri. There we go. Ca să nu lucrez pe masă, o să lucrez aici. Am terminat cu asta. A ieșit cam așa ceva. Să-mi bag fața, că aici îi place să focalizeze. O să-l șlefuiesc puțin cu un burete de vase. Mă întorc. O să-l iau un burete de vase mai uzat. O să-i curăț tot șpanul ăsta de plastic. Ca să nu se rănească peștii dacă se pleacă pe aici. Mai luăm puțin la bormașină. Gata. Cam așa a ieșit. O sticlă cu fundul ciuruit. Hai să văd dacă intră în aia. Am mai adăugat niște crestături la sticlă ca să pot să o crăcănez un pic mai bine. Și hai să văd dacă intră. De să-mi stup baza. A intrat. Și acum ar trebui să fie mult mai safe. Și acum produsul final arată like so. Au trecut cam 2 zile de când am băgat ticăle în sticlă. Și avem codițe. Mini ancestruși. Să vedem un zoomet. They're beautiful chicken. O problemuță ar fi că în momentul în care au eclozat, au ieșit pe sus. Și avem aici, mai pare. Acum ce să zic, sper să fie lăsați în pace de pești. Vom afla, o să-i las aici exact să văd comportamentul adulților față de niște pui străini. E ceva interesant de știut. Și cam asta a fost cu ancistrușii. Să trebuiască, cred, pe viitor, să-i pun într-un bazin cu puieți sau eventual fără pești pentru a fi crescuți optim. În ideea că pești ierbivori, cum sunt ancistrușii prin excelență, au nevoie să mănânce cât mai des și o hrană destul de specializată, de gen bogată în vegetale. Într-un bazin cu pești mari, pe lângă faptul că puii sunt în pericol, e foarte posibil să nu aibă suficientă hrană. Și atunci cel mai bine este într-un bazin separat, în care să fie hrăniți doar ei. Deci toată invenția asta cu sticla o să trebuiască să aibă o casă nouă. Asta a fost o soluție de moment, acum am văzut ticrele, acum am găsit soluția cu chestia asta și am folosit-o mai vari. Poate n-a fost chiar o idee bună, dar trebuie să mă pregătesc un pic mai bine pentru noi pești. Sper că v-a plăcut.
Dacă ați găsit ceva interesant, dați un like, dați un subscribe. Nu uitați să schimbați apa la pești și ne vedem în următorul. Bye!